numele Lui Dumnezeu. Amin. Ce frumos este în casa Lui Dumnezeu, fraților. Mă uitam la frații care cântă. Este așa de minunat când cânți lui Dumnezeu, este așa de minunat când stai în prezența lui Dumnezeu. Și aș vrea să vă spun ceva, acum vreo 3 luni de zile în urmă, m-am rugat cu lacrimi. M-am rugat cu lacrimi. Și am spus lui Dumnezeu, Doamne, eu ți-am cântat toată viața mea. Dar te rog în numele Domnului Iisus Hristos, spuneam eu în rugăciunea mea, să-mi arăți și mie măcar un fragment dintr-o cântare în care îngerii cântă, Doamne. Dar lăudat să fie numele Lui Dumnezeu, că după o lună de zile Domnul mi-a dat răspuns la rugăciune. Slăvit să fie Domnul! Și se făcea că în vis, aceasta era o vedenie de noapte. Era o masă lungă, albă. Și îngerii lui Dumnezeu stăteau pe o parte și pe alta. O parte din îngeri, pe partea dreaptă stăteau îngerii lui Dumnezeu și cânta din tobe. Pe partea stângă stăteau îngerii lui Dumnezeu și cântau din fluier, așa cum arată cuvântul lui Dumnezeu. Și când îngerii lui Dumnezeu au început să cântă, parcă Duhul din mine s-a răcorit și m-am trezit cu lacrimi pe obraz. Lăudat să fie numele lui Dumnezeu! Noi nu slujim lui Dumnezeu la voia întâmplării. Noi ne-am dedicat viața în mâna lui Dumnezeu. Noi faptul că venim aici în casa lui Dumnezeu, venim ca noi să simțim pe Dumnezeu și prezența lui Dumnezeu aici în adunare. Venim ca sufletele noastre să fie mântuite, pentru că toți, așa cum spune cuvântul Domnului, toți vom cânta o cântare nouă în cerul, lăudat să fie numele lui Dumnezeu. Și avea ca toți să fim în Împărăția lui Dumnezeu și să cântăm această cântare minunată, lăudat să fie numele lui Dumnezeu. Masi voglio și felici, gândesc cât m-ai iubit. Iisus Hristos ce s-a jertfit și pentru mine a murit. Aleluia! Aleluia! Culan de pofte pleca, dar el de mine s-a durat și lasul mi l-a stărmat. Aleluia! Aleluia! Iisus Hristos m-a eliberat. Aleluia! Aleluia! Iisus Hristos m-a eliberat. Satan cu toate oastea sa pândește acum la viața mea. Dar nu mă voi înspăimânta, căci Domnul meu e va lupta. Aleluia!
Și-o tu vezi că mi-este greu. Eu tot mă încred în Dumnezeu și astfel scap de orice rău. Aleluia! Aleluia! Iisus e salvatorul meu. Aleluia! Aleluia! Iisus e păcatul mă ține alergat, cu lațele de pofte vericat. Dar El de mine s-a îndurat și mi l-a spălat. Aleluia!